Salut! Bine v-am găsit la un nou test cu Hyundai Kona de data asta. Pentru cei care ne urmăriți de mai mult timp și mai citiți articolele de pe electromobilitate, probabil vă amintiți că la începutul acestui an am fost cu Dan la Muntele Mic cu Ionicul electric și am avut parte de un drum interesant cu zăpadă, cu montat de lanțuri, cu rămas fără baterie, printre altele. Așa că a sosit momentul să mai facem un test similar cu Hyundai Kona, după ce am montat anvelopele de iarnă și ne pregătim să mergem la Muntele Mic. Am încărcat mașina peste noapte până la 100% și avem o autonomie indicată de 400 de km. Și am setat și funcția de preîncălzire ca să nu folosim energie din baterie pentru încălzirea mașinii, ci energie din rețeaua de curent. Am făcut și un mic test. La începutul sesiunii de preîncălzire am verificat temperatura bateriei ca să vedem dacă se încălzește și acumulatorul pe durata sesiunii de preîncălzire. Și am avut surpriza că nu. O să vedeți în imaginile puse pe ecran că temperatura bateriei chiar a scăzut cu 1 grad pe durata sesiunii de preîncălzire. Avem 120 de km până la Borlova, după Caransebeș, de unde începe urcarea propriu-zisă pe Muntele Mic, și acolo o să resetez contoarele și vom vedea dacă obținem un consum similar cu cel pe care l-am obținut cu Ionicul în condiții de iarnă și lanțuri și zăpadă și așa mai departe. Afară sunt 4 grade, climatizarea e pusă pe 21 de grade, în mod automat, și am pornit. Am ajuns la Borlova și ne-am oprit în dreptul pensiunii Gasthaus Maria, de unde am resetat și la cealaltă călătorie cu Ionicul trip computerul și de unde vom începe urcarea propriu-zisă. Urcăm peste 1000 de metri în altitudine și avem de parcurs vreo 22 de km parcă. Până aici am ajuns cu un consum de 20 de kWh per 100 de km și am parcurs aproape 130 de km. Vom reseta contoarele și știm că aici la pensiunea Gasthaus Maria ne putem baza pe o stație de încărcare în orice caz. Stația asta ne-a salvat la ultima încercare cu Ionicul, când am rămas fără curent. Aici ne-am oprit, am încărcat și apoi am mers înapoi spre Timișoara. Vom contoriza consumul și cu ajutorul trip computerului, evident, dar și cu ajutorul aplicației EV Notify, unde ne spune cât kWh am scos din baterie. Voi pune screenshot-urile din aplicație pe ecran de la plecare de aici și de la sosirea din vârf. Se pare că începe să apară și zăpada. Ia uitați. A scăzut temperatura la 1 grad Celsius afară și am început urcarea la 4 grade Celsius. Și vin și câțiva fulgi. Și se ridică ceața, asta e cel mai important, că putem să admirăm puțin peisajul. Am ajuns în parcarea de la Muntele Mic de sus și conform trip computerului avem un consum de 44,6 kWh pe 100 de km.
și am parcurs 22 de kilometri de când am resetat. Conform aplicației EV Notify, am utilizat 11 kWh pentru acest drum din acumulator, ceea ce, după calculele noastre, rezultă un consum de aproximativ 50 de kWh per 100 de kilometri. Desigur că diferă aceste cifre, probabil sunt calculate în mod diferit și este normal, dar am ajuns cu 47% baterie, aproape că ne ajunge să ne întoarcem la Timișoara. Am prins un pic de zăpadă pe drum, ne plimbăm un pic prin parcare pe aici, să vedem ce e prin jur și pornim înapoi spre casă. Trebuie să fac o scurtă corectare. Am spus că am consumat 11 kWh pe urcare, însă nu am luat în calcul și ce am recuperat, pentru că totuși la curbe și pe frânări nu am folosit absolut deloc frâna mecanică, ci am încetinit doar din frânarea regenerativă, așa că am recuperat 1 kWh. Deci am consumat pe urcare, pe cei 22 de kilometri, 10 kWh, iar consumul calculat este undeva la 45 kWh pe 100 de kilometri pe această porțiune. Pornim înapoi spre casă și vedem cât recuperăm pe coborâre în total. Am terminat coborârea de la Muntele Mic de sus până la Borlova și după alți 22 de kilometri avem un consum mixt, urcare și coborâre de 17,3 kWh per 100 de kilometri, adică un consum apropiat de valoarea pentru oraș. Conform aplicației EV Notify, am încărcat 3,8 kWh în baterie, dar am consumat 2 pe coborâre, deci înseamnă că avem un plus față de când am plecat din vârful muntelui, aproape 2 kWh în acumulator. Graficul ăsta arată foarte interesant acum, pentru că pe urcare 95% din energie era consumată pentru condus, iar acum practic nu afișează nimic pentru condus, pentru că am fost foarte mult pe coborâre și am recuperat foarte multă energie. Când am plecat din vârful muntelui aveam 47% baterie indicată pe bord, iar acum am ajuns la 50%, având în vedere că acumulatorul are o capacitate de 64 de kWh, 3% din acestea sunt aproape 2 kWh și valoarea este în concordanță cu cea obținută din aplicația EV Notify. Înseamnă că calculele și estimările noastre sunt corecte. Ca și kilometri estimați la bord, am plecat cu 179 de sus, am ajuns cu 192, deci teoretic am câștigat autonomie de 13 km pe această coborâre. Am ajuns și la finalul testului și a excursiei noastre și vreau să tragem câteva concluzii împreună. După aproape 300 de kilometri, jumătate, nu chiar jumătate de fapt, undeva la 110 km parcurși pe autostradă la viteză de 124 de km pe oră și restul pe drumuri naționale și județene și urcarea la Muntele Mic, avem un consum de 18,8 kWh pe 100 de km. Nu am avut nevoie de încărcare de la plecarea din Timișoara, am făcut drumul fără pauză și mai avem 13% baterie și 41 de km autonomie estimată. Scopul testului a fost pentru a vedea cum se comportă mașina iarna la munte cu anvelopele de iarnă și am vrut să vedem
o să facem o comparație de fapt între drumul cu Ionicul, același drum cu Ionicul de la începutul anului, când nu am reușit să urcăm până în vârf, și o comparație între acel drum și drumul cu Kona. Drumul cu Kona evident este mult mai simplu, mai ușor, te urci în mașină, mergi și pleci, ajungi fără probleme, fără încărcare, însă în cele 9 luni de când am avut prima tentativă de a urca cu mașina electrică la Muntele Mic, s-au instalat 2 stații de încărcare rapide în Lugoj, una în Caransebeș, plus stații Type 2 pe traseu, ceea ce înseamnă că și cu Ionicul am fi putut parcurge acest drum. M-am bucurat foarte tare să văd un Volkswagen ID3 care urca spre Muntele Mic, ceea ce înseamnă că mașinile electrice și percepția oamenilor asupra mașinilor electrice se schimbă încet, încet, oamenii încep să le folosească și pe distanțe mai lungi și nu doar în oraș. Și asta e un lucru bun, înseamnă că suntem mai aproape de adopția în masă. Dacă ne-ați urmărit până acum, mulțumim că ați făcut-o. Dați un like dacă v-a plăcut. Lăsați-ne sugestiile voastre în secțiunea de comentarii de mai jos și dacă aveți idei pentru alte teste interesante, vă rugăm să ne spuneți sau să ne scrieți pe pagina de Facebook Electromobilitate și dați un subscribe dacă v-a plăcut.